Vă mai amintiți desenele cu Mickey Mouse din anii 1930? Acelea puse pe DVD acum câțiva ani. Ei bine, am auzit că există unul care nu a fost lansat, nici pentru cei mai devotați fan Disney. Conform surselor, nu e nimic special, este doar un videoclip în care Mickey merge pe lângă 6 clădiri, timp de 2-3 minute înainte de a se termina. Spre deosebire de melodiile drăguțe, puse în alte desene, lăsat în acest desen nu a fost un cântec. Era o lovire constantă a clapelor unui pian pentru 1 minut și jumătate înainte de a deveni zgomot alb pentru restul filmului. Nu era vechiul și veselul Mickey pe care am ajuns să-l iubim, nu dansa și nici nu zâmbea. El doar mergea cu capul înclinat într-o parte, în timp ce păstra un aspect sumbru pe față. Acum 1 an sau 2, toată lumea credea că după ce totul devenea negru, se termina. Când Leonard Maltin revizuia desenul pentru a fi pus în seria completă, a decis că era un gunoi și nu trebuia să fie inclus. Toate acestea, el a vrut o copie digitală datorită faptului că aceasta era creația lui Walt. Când vizionea versiunea digitală pe calculator, a observat ceva. Durata desenului era de fapt de 9 minute și 4 secunde. Aceasta este ceea ce sursa mea, o cunoștință a domnului Maltin și asistent personal pentru unul dintre cei mai mari directori Disney, mi-a trimis prin e-mail în întregime. După ce totul devine negru, rămâne așa până la minutul 6, unde revine la mersul lui Mickey, dar sunetul era diferit de data asta. În locul pianului era un murmur. În timp ce zgomotul era din ce în ce mai imposibil de distins, imaginea devenea tot mai ciudată. Trotuarul a început să meargă în direcții care păreau imposibile având în vedere modul în care mergea Mickey. Fața lui sumbră a devenit încet un rânjet. La al 7-lea minut, murmurul s-a transformat într-un țipăt îngrozitor, iar imaginea era și mai obscură. Fața lui Mickey a început să se destrame, ochii lui rostogolindu-se până la bărbie, iar zâmbetul lui ondulat, indicând în sus, pe partea stângă a feței lui. Clădirile au devenit moloz, plutind în aer, iar trotuarul încă era imposibil de navigat în direcții deformate. Domnul Maltin a devenit deranjat și a părăsit camera, trimițând un angajat care să termine videoclipul să ia notițe până la ultima secundă, iar la sfârșit să stocheze discul în safe. Țipetele distorsionate au ținut până la minutul 8, atunci când se taie brusc la fața lui Mickey la sfârșitul fiecărui video. Acest lucru s-a întâmplat până în ultimele 30 de secunde, dar nu am fost în stare să aflu ce s-a întâmplat în acele secunde finale. Un agent de pază care lucra în acel moment mi-a povestit ce s-a întâmplat mai departe. După ce desenul s-a terminat, angajatul a ieșit din cameră cu fața palidă, repetând "Suferința reală nu este cunoscută" de 7 ori până când a luat pistolul paznicului și s-a împușcat. Am aflat de la Maltin că ultimul cadru a fost o bucată de text în rusă care zicea "Priveliștile iadului aduc telespectatorii înapoi". Din câte știu eu, nimeni altcineva nu a văzut-o. Toate acestea au existat tentative de a încărca afișerul pe internet de către angajații din interiorul studioului, toți aceștia fiind dați afară ulterior. Poate că nu a ajuns pe internet, dar dacă zvonurile sunt reale, este online sub numele de suicidemouse.avi. Dacă găsiți vreodată o copie, vreau să nu o vizionați. Contactați-mă prin telefon imediat, indiferent de timp. Atunci când o moarte Disney este acoperită, precum și acest lucru, înseamnă că asta trebuie să fie ceva mare.